Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna februarie. Trecem la treabă, nu mai pierdem timpul, e dimineață, să știți, am venit cu energie proaspătă, nu am amestecat nicio altă energie de la alte zodii. Cu voi trebuie să fac un ritual special pentru că nu știu la ce cu ce mă pot întâlni în etalarea voastră, așa că întotdeauna când e vorba despre scorpioni, energia este total necontaminată, să zicem așa, da? Energia mea, mă refer. Aceste mesaje îmi doresc, da, să ajungă la cât mai multe persoane care au nevoie să le audă, bineînțeles, sau au nevoie de ele ca să, nu știu, să facă ceva cu ele. Bun, hai să vedem. Pentru scorpionii mei frumoși, care sunt primele mesaje bonus pentru luna februarie? Ia uite aici, iubire. Iubire romantică. Foarte tare. Aparențe false. Nu. Așa nu. Și libertate. Ok. Am zis eu că nu am cum să știu la ce să mă aștept. Sau cel puțin trebuie. Bine, oricum sunt deschisă întotdeauna la orice vrea să-mi transmită cărțile. La capătul cărților avem era să zic în spaniolă. Încredere. Da. Îmi lasă impresia că vorbim despre... Nu m-aș duce neapărat doar la iubire aici. O relație. Nu contează ce tip de relație, da? Relațiile nu sunt doar despre iubire sau doar de iubire. Relațiile sunt și de prietenie, și de colegialitate, și de, nu știu, orice alt gen, da? Relații sociale. Vorbim despre o relație de fațetă, da? Se zice? De fațadă, pardon. O relație de fațadă. Nu știu cine are nevoie să fie în contact cu, ori cineva are nevoie să fie în contact cu tine pentru că, nu știu, poate are nevoie de tine, ori tu ești în contact cu cineva. Aici există un zâmbet fals pe față, în privința unuia dintre voi, nu știu dacă din partea ta sau din partea celelalte persoane. Relația e doar de aparență, adică avem nevoie unul de celălalt, să zicem, într-un fel sau altul, nu ne prea înghițim așa, dar păstrăm zâmbetul pe buze, da. Într-un fel sau altul, hai să spunem că ce se cere este eliberarea din această relație, da? Ca și cum ți se spune să ai încredere în tine și să renunți la acest gen de relații. Eu știu că pare imposibil, da? Pare imposibil de imaginat. Pentru că, de ce? Pentru că scorpionul, știți că eu mereu dau așa detalii mai multe. Scorpionul este una dintre semnele zodiacale, ca arhetip mă refer, da? Pentru că o persoană scorpion nu este doar scorpion, da? Însă arhetipul scorpionului nu vorbește despre falsitate, ci dimpotrivă despre sinceritate. Sinceritate de aia goală, goluță, da? Așadar, de ce? Pentru că pare paradoxal ceea ce vedem aici. De ce are nevoie scorpionul să păstreze niște aparențe sau să rămână într-o relație cu cineva, da? Repet, relație de tot felul sau de orice fel. De ce simți nevoia să păstrezi această persoană în viața ta dacă știi că doar trebuie să o înghiți așa și să mai iei și o tonă de lămâie, ca să poți să se ducă prezența acestei persoane până în stomac. Aici se cere încredere în tine, să te eliberezi de toată această nevoie de această persoană, care e nevoia ta să menții în viața ta această persoană sau această
E ca și cum măscuța jos, dragă Scorpion, iubirea sau, hai să spunem, nu iubirea neapărat, relația este despre egalitate, sinceritate, valori comune și așa mai departe, indiferent că persoana asta este un prieten de-al tău sau un neam de-al tău sau nu contează cine este, atât timp cât nu sunteți pe aceeași undă, cu aceleași valori și cu aceeași încărcătură de respect și de reciprocitate și de generozitate, nu există. Pentru că aici, vezi tu, nu ești doar tu cel care păstrează aparențe aici, deci vorbim despre, hai să zicem, două fațete, da? Deci vorbim despre două variante. Însă putem să vorbim despre o singură variantă în care ambele persoane din această relație păstrează aceste aparențe. Este o necesitate. Sau, mă rog, aveți nevoie fiecare dintre voi de celălalt. E un soi de schimb pe schimb, profit pe profit, voi știți. Însă aici sfaturile sunt, nu, trebuie să începi să ai încredere în tine și să ieși, da? Să te eliberezi, aici avem libertate, dă-ți voie să te eliberezi de genul ăsta de relație, ca și cum este un anturaj care nu este ok pentru tine. Cam asta este ceea ce aș putea să spun așa, ca final, da? E ca și cum fără persoana asta în viața ta, în care tu trebuie să păstrezi această fațadă, fără persoana asta nu ai încredere. Nu ai încredere în tine că te poți, nu știu, că te poți descurca. De ce nu? Aici vorbim despre o persoană care, aici avem o măicuță care cântă la chitară, dansează, da? Deci e paradoxală, la fel ca această combinație de cărți, această carte. Așa că, ce să zic, ar trebui să începi să-ți recuperezi încrederea în tine. Viața în spatele măștilor nu e ușoară, sau nu că nu e ușoară, nu... Da, e complicat să ai tot timpul o mască pe față, e complicat tot timpul să zâmbești în exterior, știind că de fapt tu în relația asta nu ai reciprocitate, nu ai egalitate de drepturi, nu ai valori comune, nu ai nimic, da? Despre asta vorbim. Avem Regina de Bâte, foarte tare, îmi place la nebunie această carte, uitați ce imagine minunată, o femeie grăsuță, drăguță, îmbrăcată într-o rochie sexy pentru greutatea pe care o are, da? Foarte tare poza, se machează într-o oglindă și este foarte, pare că dansează și ea, da? Deci avem cumva și măicuța și regina asta de Bâte de aici, cumva în aceeași poziție de ce contează că am 80 de kg, eu sunt frumoasă. Înlocuiește-ți dubiile, îți spune această regină de Bâte, înlocuiește-ți dubiile cu încrederea de sine. Dacă aici am vorbit despre încredere, este foarte clar că unii dintre scorpioni, bineînțeles, nu toți sunteți în această situație, însă aveți nevoie neapărat să... Mie vine să spun să vă întoarceți la voi, la originalul Scorpion, dragă Scorpion, nu la aparențe, la păstra aparențele, nu la falsitate, nu la... da, întoarce-te înapoi la tine, că doar atunci vei putea să renaști, pentru că tu asta reprezinți. Până nu moare această măscuță de care ții, sau la care ții, o să fie complicat ca tu să fii autentic, într-un fel sau altul. Înlocuiește-ți dubiile cu încrederea de sine. Nu are nevoie de explicație acest mesaj. Ce dubii ai? Pentru că ai dubii în privința acestei persoane. Dacă ai partenerul de viață, avem o mare problemă aici pentru unii dintre voi, da? Adică rămân într-o relație în care niciunul dintre noi nu îl hrănește pe celălalt, o relație de aparență, însă fiecare dintre noi poate, de ce nu își trăiește viața, își trăiește o viață dublă? Poate fi și asta, atenție. Trebuie
Trăiesc într-o relație în care nu mai am nimic în comun cu partenerul de viață, dar avem case, mașini, copii mari, habar n-am, avem 60 de ani și unde să mă mai duc, domne, acum, da, nu știu ce să zic. În fine, eu încerc să mă autoeduc, să nu mai îmi dau cu părerea, pentru că nu e ok așa. Avem regina de spade, o altă regină aici, care spune: nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni. Am mai văzut acest card la voi, acest mesaj? Nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni este un, hai să-l numim, un mesaj de împuternicire, de încredere, care încearcă să-ți ridice încrederea în tine. Încearcă să te conștientizeze că aceste aparențe false sau măscuțe nu te ajută cu absolut nimic. Capul tăiat, sabia nu-l taie, este cea mai mare tâmpenie care a putut fi inventată în România, ca frază de, nu știu, așa, mantră. Așadar, nu este nevoie să taci, să înghiți și să păstrezi aparențele când tu aici ai de-a face cu o persoană lângă care stai doar din interes sau ea stă lângă tine doar din interes. Când există un interes reciproc, atenție, cum am spus la început, da? Că poate amândoi aveți fiecare interesul lui și rămâneți aici în relația asta pentru că puncte. Când există un interes însă nu se recunoaște, băi, omule, hai-te... Eu zic lucrurile pe șleau, cui nu-i place să plece, da? Ieșiți, cu toate că știu că voi nu plecați, că vouă vă place adevărul, chiar dacă doare. Pardon, nu este adevărul meu, dragii mei, este ceea ce eu simt să transmit în plus, un alt mesaj pe care simt să-l transmit. Bineînțeles că eu amestec cunoștințele mele de psihologie, când fac tarot, nu iau mesajele așa, ca atare. Aici când vorbim despre faptul că noi doi în această relație, eu și partenerul meu, avem o relație falsă, da? Adică, dom'le, nu-l mai iubesc. Eu știu că el nu mă mai iubește, pentru că simțim. Nu contează că ești Scorpion, că ești, nu știu, Balanță, nu are importanță. Toți avem intuiție, toți simțim, mai ales în relații, da? Când eu știu că eu nu mai iubesc partenerul, el nu mă mai iubește pe mine, nu mai avem nicio treabă unul cu altul, dom'le, de cine știe când. Da, și păstrăm aici între noi, ca și cum ne întâlnim așa în casă și zicem: ce faci, ți-e foame? Bine, cum a fost la muncă? Bine. Ce vrei să mănânci? Aia. Și cam atât. Și se știe, deci este reciproc și celălalt știe că nu mai poate cu mine, că nu că nu mă mai suportă, pur și simplu, bă, nu mă mai atrage, nu mă mai iubesc și așa mai departe. Dar tot continuăm să stăm împreună, că ce? Că avem casă, că avem copii, că avem rate la bancă, ce știu eu, da? Tot felul de chestii de genul. Sau că pur și simplu, nu știu, uite, eu câștig mai puțin decât soțul meu și trebuie să stau aici, îl suport, nu-l suport, asta e, trebuie să stau, că n-am de ales, că nu mă descurc singură dacă mă despart. Asta este ideea. De ce, doamne, să nu recunoaștem așa? Băi, eu știu că nici tu nu mă mai înghiți, nici eu nu te mai prea înghit. În loc să ne facem o viață paralelă sau pe ascuns, mă refer, pentru că aici e vorba despre ascuns, da? Despre fațadă. În loc să ne facem vieți paralele, hai să ne facem vieți paralele reale, adică sincere, în care eu îmi dau voie să îmi trăiesc viața cum vreau eu, tu îți dai voie să trăiești viața cum vrei tu, rămânem aici, păstrăm aparențele astea până când măcar, ce știu, se mărită copilul sau, mă rog, se căsătoresc copiii. E un soi de pact, dar aici e vorba despre încredere. Dăm drumul odată la agățatul ăsta de după perdea și așa mai departe, pentru că aici avem această regină grăsunică care se aranjează și se machează și dansează și are nevoie să se simtă frumoasă în pielea ei. Ce-ar fi
să faceți un pact între voi în cazul în care aici mergem în extrema extremelor, da? În privința asta. Pentru că nu e vorba despre tac și înghit, sau am tăcut și am înghițit, am păstrat aparențele și aici se spune nu mai coborî vocea pentru nimeni, da? Nu mai tăcea din gură când tu știi că nici tu și nici el nu te mai iubește sau nu mai vreți să fiți prieteni. Dacă vorbim despre prietenie, deja este de mult prea absurd să vorbim că eu trebuie să-l țin pe ăsta în viața mea. De ce? Că e primar sau că habar n-am, că alte interese. Ce interese să am la un prieten care, cu care nu am niciun Dumnezeu în comun, da? Deci e despre asta. Regina de spade poate juca rolul de în acest oracol. Nu vreau să amestec cărțile de tarot cu explicația ce înseamnă Regina de spade, pentru că Regina de spade în tarotul clasic este foarte strictă, este foarte critică, este foarte, da? Aici avem imaginea unei persoane care stă așa cu minte pe un fotoliu, da? Are, nu știu ce are aici, că n-am ochelarii la mine, dar cred că este o broască. Are o broască de-asta în poală, dacă se poate vedea, măriți imaginea. Are cărți pe masă, are niște biscuiței, are niște ceșcuțe, un ceainic, e ca și cum așteaptă musafiri, da? Cam asta e imaginea. Așteaptă musafiri și stă ca fraiera, că nu mai vine lumea și nici nu au anunțat-o, da? Ea stă și așteaptă, chiar dacă au trecut 5 ore de când trebuia să fi venit lumea. Așadar aici, domne, enervează-te și tu câteodată. Sau mă rog. Dar eu aici simt că e reciprocitate, aici nu e vorba despre unul suferă și altul păstrează aparența. Nu, eu cred că este reciprocitate, eu asta simt. Și avem caleașca. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. Poftim. Un mesaj care s-a așezat lângă libertate. Eu nu am ce să mai traduc la acest mesaj, este foarte clar, pentru că ține doar de noi să ne, nu știu, să pornim la drum sau să facem altceva. Avem moartea la capătul cărților. Faceți ordine în viață, astfel încât, sau fă-ți ordine în viață, astfel încât să poți face loc pentru ceva mai bun. Deci tu trebuie să faci mare curățenie. Uite aici, persoana asta care dă cu mătura în casă scoate gunoi afară. Tot ceea ce este mizerabil în viața ta, tot ceea ce este fals, tot ceea ce nu mai este pe linia unui standard al tău de viață, tot ceea ce te încurcă mai mult să te lase să fii liber, să ajungi unde îți dorești să ajungi, tot ceea ce te face să nu ai încredere în tine trebuie să dispară din viața ta. Nu pot să spun altceva. Nu contează cum arăți, nu uita. Nu contează cum arăți dacă e despre fizic. Foarte multe persoane se sperie, vai, am îmbătrânit, vai, am 80 de kg și eu am 70. Știi? Care e marea problemă? Da, eu am 1,50. Eu arăt așa ca era să zic în spaniolă din nou, ca o mingie. Bine, n-am tocmai 70, 60 și, aproape de 70, dar sunt 60 și. La 1,50 m înălțime e complicat. Dar, ia, uite ce frumoasă e. Și eu tot în roșu. Cam asta e ideea, dragii mei. Aici e despre asta. Hai să vedem, îngerii iubirii, să vedem dacă mai avem alte mesaje care să... Na, bineînțeles că vom încerca să le conectăm cu ceea ce am văzut până acum. Suflet geamăn avem aici. Romantism. Și merit să fii iubit. Asta o știm cu toții, toți merităm, indiferent cât suntem sau cât am fost de nărăvași, da? Toți merităm să fim iubiți, dragii mei, și din nou, a treia oară vorbim despre încredere.
Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, eu nu știu dacă voi împreună ați omorât această relație. Pentru unii dintre voi poate să fie asta. Cum? Boh. Nici nu știu câte exemple aș putea să vă dau cum putem să ne distrugem o relație singuri în momentul în care nu suntem prezenți în relație. Aici vorbim despre persoane care sunt suflete gemene. Ce înseamnă suflete gemene? Doamne, între noi doi am făcut un pact cândva, am mai explicat lucrul ăsta. Pentru mine, cel puțin, eu așa interpretez, pentru mine asta înseamnă suflet geamăn. Relație karmică este altceva, sufletul geamăn este altceva. Am mai explicat și în alte etalări. Sufletele gemene sunt persoane care au semnat un contract sufletesc că se vor întâlni pe această planetă într-un anumit moment al vieților. Era, dacă vrei să fim extremiști, obligatoriu să vă întâlniți. Dar asta nu garantează o relație sănătoasă, pentru că în această, sau mă rog, o relație frumoasă, pentru că în această viața este despre a învăța din experiențe, a evolua și a învăța și a evolua și a învăța și uite așa toată viața până murim. Unde este marea problemă? Unde începem să distrugem singuri relațiile? În momentul în care o luăm doar pe romanțe. Pentru că avem relație romantică, avem romanticism aici, da? Sau romantism, cum, Doamne iartă-mă să o zice în românește. Dacă în momentul în care ne hotărâm să intrăm în relație cu respectiva persoană este doar pentru, sau trebuie să existe neapărat, sau nu trebuie să existe, adică aici dacă sunt relații de pact, să zicem, pentru că sufletele gemene nu spun între ele, da, trebuie să avem o relație minunată, să ne iubim, că de-aia trebuie să ne întâlnim, bla bla bla. Nu, zice, trebuie să ne întâlnim. Și noi avem un pact să ne întâlnim. Și dacă atunci când ne-am întâlnit știam, în sufletește vorbind, știam că, băi, ceva mă leagă de persoana asta. Noi nu detectăm, noi nu știm ce ne-a legat sau ce ne leagă de persoana asta. Și poate să fie de la început o relație care nu a avut ca pact romantismul, adică nu a avut ca pact iubirea între ei doi, nu a existat îndrăgosteală, nu a existat acele etape, cum spun, naturale într-o relație în care să ajungă să se iubească. Ori a fost năduf rău de tot și totul a decurs extrem de repede până când ne-am consumat și acum cum le avem pe toate, avem copii, case, masă și ce am mai zis mai devreme, nu îmi permit să mă despart pentru că nu o să mă descurc singură, da, mai ales femeile, însă cealaltă variantă este, am intrat în relația asta fals din start. Niciodată n-a existat iubire între noi, a existat un cert interes, am avut libertate fiecare dintre noi, nu ne-am bătut capul să alimentăm relația. De-aia spun, ori ne-am distrus-o pentru că pur și simplu, da, motive ca să distrugem, insist, sunt foarte multe motive, însă și din capul locului când intrăm într-o relație se vede ce fel de relație va fi. Nu neagă nimeni că sunteți suflete gemene, trebuia să vă întâlniți, însă probabil lecția care trebuie să o învățați este fiecare dintre voi să fie independent sau să învățați în relația asta să deveniți independenți pe picioarele voastre fiecare dintre voi, să îndrăzniți să fiți, hai să spunem, luptători tupeiști, ceea ce nu-i lipsește Scorpionului, și să învățați din nou, să învățați amândoi, să știți când caleașca, când trebuie să sau când e bine să vă puneți în mișcare și când e bine să stați pe loc, da?
Aici e vorba despre cei care au o relație, dragii mei, ce să zic, sunteți lângă persoana potrivită dacă vreți, care, bineînțeles, ceea ce faceți este să vă oglindiți unul în celălalt, însă dacă a existat la început, spun prima variantă, dacă relația voastră s-a bazat pe iubire și a fost așa mult năduf și ați ajuns foarte repede la acel consum de adrenalină, da? Și nu mai există atracție, nu mai există chef să mai fac ceva romantic pentru partener, nu mai există, da? E doar așa, de fațadă. Ce facem cu acest mesaj merit să fii iubit? Eu nu pot să spun mie aici, în afară de faptul că am două mesaje care mi-arată, pentru că aici merit să fii iubit, s-a așezat sub aceste mesaje pe care eu nu le pot ignora, dragii mei, pentru că eu așa fac tarotul. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc, spune acest mesaj, în ale iubirii, da? Și aici avem libertate. Deci, indiciile ar fi că dacă relația asta se bazează doar pe aparențe false sau doar pe trebuie să stau că nu mă descurc singură, însă tu vrei o relație în care să existe iubire, meriți să fii iubit și e ca și cum ieși din relația asta în care stai de pomană și trece timpul pe lângă tine. Ai nevoie de încredere, da. Se poate repara o relație de genul ăsta pentru cei care ați început relația iubindu-vă? Acum, dacă există reciprocitate în ambii parteneri, dorință în ambii parteneri să se repună relația pe picioare, bineînțeles, există o grămadă de metode, există terapie de cuplu, există terapie individuală, există tot felul de alte, hai să zicem, nu știu, alternative, da, în care să ne repunem relația pe picioare. Dar dacă s-a început doar cu interes, nu știu dacă mai are rost să mai zic eu ceva, pentru că se știe. Ce nu are baze, nu are cum să rămână în picioare și nu are cum să continue, da? Într-un mod sănătos cel puțin. Pentru cei singuri, pentru cei singuri e interesant ceea ce simt, pentru că aici pare că pentru unii dintre voi vorbim despre nu știu dacă o variantă ar fi, unii dintre voi poate că ați cunoscut deja pe cineva în ultima perioadă, însă sunteți așa ori sunteți în tatonare, ori sunteți în vă vindeți acum, da? Sunteți în perioada de seducție. Însă nu sunteți siguri dacă e persoana potrivită pentru voi. Poate aici exista nu știu dacă atracție neapărat, dar e ceva aici în tine, probabil, sau mă rog, în unul dintre voi, e ceva în unul dintre voi care vă simțiți atras față de persoana asta sau să fiți cu persoana asta, cu toate că nu înțelegeți de ce. Ideea e că pare că totul stă pe loc, nimeni nu face niciun pas, nici tu și nici celălalt, pare că nu faceți niciun pas către celălalt. Sunt anumite lucruri care nu vi le-ați spus. Păstrați niște, nu știu, secrete, probabil, sau păstrați acea fațadă ca și cum, băi, nu, las că nu are sens să mă cunosc acum, cum sunt. Cea mai mare greșeală, din punctul meu de vedere, da, din experiența mea de viață, că mâine, păimâine, mai aș obțin și fac 50 de ani, este prima etapă a unei relații în care fiecare dintre noi încercăm să ne vindem cât mai frumos, că, nu știu, câte tâmpenii mai spunem și prostii.
Doamne, ce e atât de greu să spui? Băi, eu ăsta sunt, da? I-am mai zis, dar nu mai știu la ce zodie. La Vărsător, cred că am zis odată, acum, curând. Băi, asta sunt, eu sunt, mi-e place să zic că sunt handicapată, da? Bine, handicapată e mult spus, însă, băi, eu nu sunt sănătoasă la cap. De ce îți spun lucrurile pe șleau din prima clipă în care ne întâlnim, ca iubiți, dacă vrei, da? Ca viitorii posibili iubiți. Eu n-aș putea, de exemplu, dau exemplul meu pentru că e cel mai real exemplu pe care îl pot da, eu nu mă pot băga în pat cu cineva care nu știe ce îmi poate capul, pentru că eu sunt în stare de foarte multe lucruri. Eu nu pot să mă dau eu ce mironosiță și finuță, sunt o dragă, o doamnă, nu sunt o doamnă, știu să mă comport, însă sunt o mare animal, din mine iese bestia în momentul în care ceva m-a călcat pe bătături. De-aia spun, pentru ce, dacă suntem în perioada de cunoaștere, pentru ce să tac? Că tu îmi zici că vii la întâlnire? Aici, după proasta asta, cum stă 5 ore așteptând prințul. Și aici îți zâmbesc când vii după 5 ore la cafea. Nu, eu îți dau cu ceainicul, cu căști, cu ceștile, cu de toate după tine. Bine, poate nici nu-ți deschid ușa, dar ți-o deschid, că eu am nevoie să mă exteriorizez. Na. Deci vorbim despre asta. De ce să păstrez niște aparențe doar pentru că, vai, trebuie să mă cucerești sau trebuie să te cuceresc? Nu, nu. Cucerirea începe cu sinceritatea. Cam asta e ideea, dragii mei. Voi cei singuri, dacă sunteți în perioada de tatonare a terenului, încercați să fiți voi înșivă. Pentru că degeaba ești acum o lady când după aia o să iasă monstru. Iese bestia, mai bine zi că ai o bestie și cum e bestia înăuntrul tău. O altă variantă pentru cei singuri ar fi o falsitate pe care, falsitate la ce mă refer? O minciună pe care ți-o spui în continuu despre o fostă persoană din viața ta. Insist, și pentru a doua variantă de burlaci, scorpioni, apare un suflet pereche sau există deja în viața voastră, însă voi nu-i dați atenție pentru că nu sunteți încă eliberați. Nu sunteți eliberați la nivel emoțional de o fostă persoană, ai traume, ai piticii pe creier încă. Tu încerci să dai bine așa și să spui nu e adevărat, m-am împăcat cu gândul, bla bla bla, ce spui tu acolo nu are importanță. Aici e vorba despre ce faci cu încrederea în tine când tu n-ai tupeu să-i zici omului ăstuia care chipurile apare, dacă n-a apărut, va apărea o persoană în viața ta, atenție, da? Și tu nu vei avea tupeu să spui adevărul, să zici, băi, încă mai păstrez în inima mea o fostă persoană în viața mea care m-a marcat foarte tare relația pe care am avut-o, nu mai sufăr, însă există încă în mine acea persoană sau imaginea sau cel puțin idealizarea, pentru că de-aia vorbim de romantism, idealizarea imaginii acelei relații, nu acelei persoane, ca să fiu înțeleasă. În tine s-a format sau s-a imprimat, dacă vrei, în subconștientul tău, ideea că așa trebuie să fie o relație romantică. Cum a fost aia care nu mai am, că de aia încă mai am eu sechele aici. E ca și cum aici ți se spune, dă-ți voie să experimentezi pentru că te așteaptă un suflet pereche care dacă n-a venit, va veni, în care dacă tu nu-ți dai voie să fii deschisă către iubire, tu ca persoană, nu ca femeie, da? Ca persoană, nu-ți dai voie să fii deschisă către iubire și nu te convingi odată pentru totdeauna că meriți să fii iubit și nu participi, pentru că aici e vorba despre, doamne, nu vei ajunge niciodată, ai înțeles? Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. Sau aici
extrapolăm, dacă stai în amintirile tale, idealizând acea iubire, acea fostă relație. Fă ordine în viața ta, dă gunoiul afară din tine, pentru că nu te lasă să intri într-o altă relație. E ca și cum te zbărlești când se apropie altcineva de tine. Hei, vedeți, nu de-aia m-am pregătit eu pentru voi. Energetic. Da, dragii mei. Din ce în ce am și eu, hai să spunem, mă las văzută într-adevăr, pentru că sunt multe persoane pe acest canal care mă văd ca și cum ar fi, bine, unii mă urăsc pentru că nu suportă să audă așa din gura mare anumite lucruri. Alții mă iubesc pentru că consideră că sunt, nu știu, o doamnă, o drăguță. Sunt și o doamnă și o drăguță, dar sunt și un o mare bestie. Da. Dacă nu ne recunoaștem umbrele, e complicat. Uite, un alt corazon aici. Deci se insistă aici pe iubire la voi. Avem acceptare și excentricitate. Ce-ar fi să-ți dai voie să fii, nu știu, deschideți inima aia mare pe care o ai și primește în ea persoane, pentru că nu servește la nimic să trăiești o viață falsă, îmi vine să zic. Și avem perla care vorbește despre un diamant, dacă vrei, da, o comoară, ca să nu zic diamant, perla e perlă, diamantul e diamant. Avem o comoară în tine pe care tu o ții ascunsă. De ce? Pentru că ți-e frică să trăiești. Nu ai încredere nici în tine, nici în viață, nici în lume. Scoate gunoiul din capul tău. Avem calul, libertate, a doua oară, da? Și acțiune, caleașca. Așadar, este foarte clar ce vor aceste cărți să ne spună. Scorpionul are nevoie de tupeu. De tupeu să-și trăiască viața. Să-și trăiască viața, mă refer la în deplinătate, nu, da? Împlinit. Nu știu dacă e corect în deplinătate, nu sună în românește corect, dar împlinit. Pentru că Scorpionul în momentul de față trăiește o viață dublă, falsă, care nu are nicio legătură cu ceea ce el este de fapt. Wow! Da. Omoară-ți dragonii. Poftim, din nou vorbim despre frici. Caută-ți fricile, dragă Scorpion. Care sunt fricile tale? Fricile sunt legate, n-aș spune neapărat de iubire, că nu toți avem frici, doar din punct de vedere emoțional. Poate e frica de suferință. Păi, dar voi sunteți suferință. Păi, Scorpionul egal suferință. Dar nu vorbim că trebuie să sufere Scorpionul. Scorpionul știe foarte bine ce să facă cu suferința, pentru că de-aia este arhetipul transformării și a pasării Phoenix, pentru că știe cum să renască din propria durere, din propria cenușă și așa mai departe. Însă atunci când nu acceptă și trăiește o viață falsă și deprimată sau cu multe gunoaie adunate, da, de-aia ni se spune aici cu moartea să faci curat și cu foarte multe frici interioare, n-ai Phoenix, Doamne, de unde să fie? Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Da, asta o știm cu toții. Nimeni nu trebuie să ne dea permisiunea să facem anumite lucruri, să așeza pe linia cu aparențele false. Cui îi, cum se zice, îmi vine să spun față de cine menții un anume respect invizibil în care tu nu îți dai voie să trăiești viața pe care ți-o dorești. Cine nu vrei să creadă ceva
greșit despre tine sau urât despre tine. De păstrezi niște aparențe. În fața cui nu vrei să arăți că ai și tu excentricitățile tale și ciudățenile tale ca fiecare dintre noi? Despre cine vorbim aici? Întreabă-te. În spaniolă se zice riendo homenaje. Nu știu cum să traduc în românește. E ca și cum într-un mod invizibil, da, inconștient, în mine am făcut cândva sau am dat o semnătură cândva imaginară că nu-mi voi permite, da, să mă vadă cineva că sunt așa, așa, așa și așa. Întreabă-te cine e persoana asta către care tu crezi că trebuie să te vadă într-un fel anume și de ce mai repede întreabă-te. Pentru ce îți folosește acest lucru? Nu ai nevoie ca altcineva să te repare. Nu ai nevoie ca altcineva să te repare. Nimeni nu ne poate repara, indiferent cât de multe răni avem, indiferent cât de multe lovituri sub centură am primit și cât suntem desparți pe dinăuntru și de rupți pe dinăuntru. Singurii care ne putem repara suntem noi în momentul în care acționăm cu conștiință și mai ales acceptăm, băi, asta e umbra mea, asta este demonul sau, mă rog, bestia, cum am zis, care zace în mine. Nu am de ce să trăiesc o viață dublă, o viață falsă, ca să păstrez aparențe în fața cui și de ce. Atunci, ca la Robocop, dacă ne aducem aminte, se așează piesele în noi. Aici avem acea povestioară, mit, sau nu știu cum să-l numesc, al japonezilor, care lipesc ceașca sau, mă rog, tot ce e de ceramică, pentru că pentru ei au o însemnătate emoțională foarte mare lucrurile pe care le au în casă. Ei nu le aruncă la gunoi dacă se sparg, ci le lipesc cu fir de aur. Așadar, eu am zis, am dat imaginea lui Robocop care se așează toate piesele noi în momentul în care, într-adevăr, renunțăm la rahaturile de a păstra aparențe și a aduce vieți duble sau false. La capătul cărților, exact ceea ce am spus până acum, nu am văzut mesajul, însă spune așa: nu căuta aprobarea nimănui. Nu mai are nevoie de traducere acest mesaj. Din nou, foarte tare etalarea, dragii mei. Nu mai am altceva de spus. Eu sunt șocată și iubesc foarte tare etalările voastre, mai ales. Sunt atât de... le simt, prin toți porii le simt etalările voastre. Dar în același timp mă învrăjbesc foarte tare, pentru că Scorpionul este un arhetip, la fel ca Berbecul. Și știți că eu sunt Berbec, la fel ca Berbecul împărțim un guvernator pe Marte. Așa suntem și așa ar trebui să fim, da? Să ne lăsăm bestia să iasă, nu pentru a ucide sau a ne autodistruge, pentru că asta e partea complicată la Scorpion. Se folosește mai mult de puterea lui Pluto, să zicem așa, sau combinația Pluto-Marte e una destructivă în ceea ce privește ambii guvernatorii voștri, însă trebuie să avem conștiința pe noi, ce se întâmplă cu mine, de ce sunt așa, cum să fac, ce nevoie am nevoie să mă repar, mă duc și mă repar singur, nu stau nici să caut în exterior, nici să nu mai vreau o viață falsă, deci toate încep cu noi, da? Recuperarea începe cu noi. Mă o să iau o pauză și de la voi ca să fac și săgetătorul. Vă pup, dragii mei, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!